Când sufletul este bolnav, și asta se vede din faptul că neîncetat caută ceva, crede tot timpul că a uitat să facă ceva și așa mai departe, sau când omul nu poate să adoarmă din cauza supra-solicitării și este tulburat întregul organism, atunci trebuie să se roage cu cuvintele: Doamne Iisuse Hristoase, vindecă sufletul meu că am greșit Ție. Această rugăciune are o mare putere și aduce mângâiere multă. Dorințele trupești, dacă nu sunt satisfăcute, se pot tămădui în două feluri. Cel dintâi este prin bogăția harului dumnezeesc. Dacă acesta lipsește, atunci e nevoie de lucrare ascetică. Bogăția harului dumnezeesc nu lasă pe om să cugete în chip viclean. De pildă, atunci când traversăm o șosea și suntem atenți cu frică la mașinile care trec, mai gândim viclean? Nu. La fel e și cu prezența harului dumnezeiesc, care adună mintea și nu lasă loc gândurilor, cugetelor și dorințelor viclene. Lucrarea ascetică presupune luptă împotriva gândurilor. Va trebui să ne luptăm așa încât imaginea și cugetul să nu înainteze spre a deveni dorință și faptă. Aceasta se numește trezvie și isihie.